BMW X3 2020, motorizare de 2.0 plug-in hibrid. Cât costă să întreții un asemenea automobil în 2024 în Republica Moldova, să merită de comparat un asemenea automobil și cât consumă motorul pe ardere internă și motorul electric. Toate acestea le aflați în acest video. Noi astăzi nu o să vorbim despre calitatea materialelor, nu vorbim despre plasticuri, nu vorbim despre piele sau altceva. Noi să vorbim despre faruri, motor, capacitatea portbagajului și înseamnă să-ți cumperi un plug-in hibrid luând în vedere că bateria stă în portbagaj și dacă o să-ți încurci și ții asta mergând undeva în călătorie. Încep de la faptul că proprietarul acestui automobil foarte mult a lăudat lumina. Într-adevăr, sunt LED, sunt LED adaptiv. Cu siguranță deja multe automobile în categoria asta de preț între 30-40 de mii de euro le are în dotări. Dar faptul cel mai interesant că el urcându-se de prima dată la acest automobil, pe timp de noapte, a spus că lumină mai bună ca asta el nu a văzut și nu știe dacă ați vadă vreodată. Pe lângă faptul că el acoperă câteva zone moarte, să stânge, să aprinde și așa mai departe, într-adevăr, e de laudă și pentru asta punem un plus la acest BMW. Nu pot să înțeleg careva chestii la BMW-ul ăsta X3. Și mai exact, cum se deschide capota. Sau mai bine zis, sunetul care îl redă. Dacă eu personal aș spune, parcă e la Kamaz. Dar vă spun și vouă să ascultați. Atenție! Și asta. Noi și, nu știu, deschidem, parcă e conservă ceva, știi? Da, minusuri mai sunt. Și încep de la faptul că asta și mașină de 35.000? Nu cred. Ne mai vorbim despre faptul că toate BMW-urile, toată lumea știe că consumă ulei și așa mai departe. Proprietarul ne-a spus că exact la modelul său sau la mașina lui nu are probleme cu asta. Din simplu fapt că mergând prin oraș, mai mult timp merge motorul pe electricitate și din cauza asta uleiul nu doar că nu îi adaugă, dar îl schimbă aproximativ la 20-30 de mii de kilometri. Interesant? Cu siguranță da. Dar ce înseamnă să consumi câtă benzină sau cât consumi la 100 de km prin oraș, în afara orașului, pe baterie sau fără baterie, vorbim în curând. Și acum la tema de bază pentru care multă lume cred că așteaptă să afle răspuns la întrebarea, totuși cât consumă un BMW X3 care cântărește 2000 de kilograme, adică 2 tone, cu motorizarea de 2.0. Deci, vorbind cu proprietarul, dumnealui a făcut o forță să ne explice cum exact se calculează consumul la o mașină plug-in hibrid. Luând în vedere că pe cartea tehnică este specificat consum de 2 litri sau 2,5 litri la 100 de kilometri și aici noi cu toată lumea înțelegem că nu prea este real. De ce? Acum să vorbim despre Republica Moldova. Proprietarul a făcut 3 măsurări. Ce înseamnă asta? Încărcat rezervorul de combustibil full, bateria încărcată full, făcând kilometri cât a avut de făcut să cheltui bateria, plus să mai cheltui combustibilul până practic definitiv și atașat de vreo câteva ori. Și a ajuns la concluzia că consumul acestui automobil ar constitui 6 sau 6,5 litri la 100 de kilometri. Doar datorită bateriei care practic foarte mult ajută la reducerea din consumul de bază a motorului. Pentru că o motorizare de benzină de 2.0, dacă ai fi să mergi doar pe ea într-un regim de oraș, cu siguranță sunt 8 litri, poate chiar și mai mult. Dar datorită faptului că este bateria și tu nu poți merge mereu doar pe benzină, nu poți prea corect face un calcul cât ar consuma strict din motorul de ardere internă. Ce înseamnă X3? Este mașină pentru familie sau este mașină de mers prin oraș? Într-adevăr, portbagajul este larg. Aici avem o capacitate aproximativ de 450 de litri. Ușa portbagajului se deschide cât de la cheie, cât de la mâner, atât și de la picior.
dacă întâmplător încercați să închideți portbagajul din picior în timp ce încărcați lucrurile voastre, automobilul atingându-se de cap sau de o anumită parte a corpului se oprește instant și se ridică înapoi. Și aici înseamnă că este siguranță. Asta e foarte bine. Și mai putem noi să vorbim aici. E faptul că spațiul ascuns este puțin, datorită faptului că stă ascuns aici bateria, însă acest spațiu mic este predestinat pentru prelata de mai sus, care se poate scoate în felul următor și puteți să o introduceți aici, iată așa, și gata. Și e chiar în care și limbuța asta care se închide și tu înțelegi că s-o închis, dar nu e ca la toate mașinile astea, că l-ai pus și gata, s-o pus sau nu s-o pus. Și înseamnă că în modul acesta deja ai plus 20-30 de litri cu siguranță. Dacă vrei să culci rândul de scaune, nu este nevoie să mergi în salon, să tragi de mâniere, să le culci. Pentru asta BMW a făcut aici două mâniere așa, de care ai tras și scaunele s-au culcat. În așa fel, volumul acestuia constituie peste 1000 de litri. Cu siguranță este un automobil nu doar pentru oraș, dar și pentru călătorii, pentru că spațiul aici pentru obiectele tale este foarte mult. Da, e crossover, da, spațiu este, însă pentru locurile din spate, dotări sunt foarte puține. Unica din trânsa bună care eu o consider ar fi că e clima de 3 zone și poți să o reglezi din această parte. Ai două încărcătoare de tip C, sau mai bine zis priză, mai ai spații de depozitare care eu nu știu și poți pui în trânsele, pentru că e puțin, nu știu, o hârtiuță ceva. În cotier ai spații pentru paharele tale, care eu am mai vorbit la multe automobile că dacă tu ți-ai pus băutura aici și gata, și tu trebuie să ții mâna cât așa. Dar eu poate aș fi vrut să țin mâna iată așa. Ne mai vorbim de calitatea plasticului care s-a folosit aici. Da, multă lume zice că și te legat de compartimentul ăsta. Dar nici nu-mi place asta. Eu vreau când stând în spate să mă simt confortabil. Peste tot, BMW-ul îți arată că tu ești în X3. Începând de la covorașă și pe ușă, peste tot X. Da, ok, să spunem, avem lumină ambientală și pe ușă și de desubt la scaunele pasagerilor din față. Pentru și e trebuiește, nu știu, cred că să mă uit dacă încălțămintea e murdară sau nu, pentru că pentru altceva e nu știu dacă are o destinație exactă. Poate dacă îți pierzi ceva pe acolo, să poți să o cauți. În rest, loc este și mai mult de atât, n-avem ce adăuga. După părerea mea, toate BMW-urile la stil practic sunt identice. Dar nu știu de ce combinația asta de negru, piano black cu argint, într-adevăr se privește frumos la X3. Dar nu pe asta. Că vorbim de joystick, că vorbim de mânerul de la cutia de viteză, că e display-ul, cam toate BMW-urile din generațiile mai noi sunt la fel. Unica diferență ar fi volanul, pentru că în varianta M, cu siguranță este un volan mai stilat și mai frumos, dar acum vreau să vă povestesc despre dotările care le are sau posibil să le aibă un BMW X3 care poți să-l cumperi. Astăzi, la noi în Republica Moldova, prețurile variază destul de mult, dar despre prețuri noi discutăm un pic mai târziu. Vreau să-ți povestesc pe faptul că dotarea asta de a modifica sunetul sau de a-l face silențios nu e doar la mașinile care costă peste 50.000 de euro. Chiar și acest BMW, poți să-i dai volum din deget, poftim să-l se mărește, poți să-l închizi. Și multe alte comenzi, poți să schimbi cânticul, poți să-l dai pe mut și așa mai departe. Trebuie să te înveți toate comenzile astea să gestionezi cu degetele. Cred că pentru cine știe să vorbească prin semne, să fie mult mai ușor. Da, e comod, da, e interesant, dar aș spune eu că într-adevăr își merită poziția sa în dotările care le are pe lângă astea, pentru că într-adevăr zic că e comod, în siguranță e comod și asta nu pot să neg sub nicio formă. Faptul că automobilul este dotat cu camere 360, parctronice și ajutoare pentru șofer, cum ar fi cruise control, menținerea distanței, distronic, avem aici repartizată cumva în oglinda din față
proiecția care îți arată nu doar viteza, dar și GPS-ul, limita de semnele care le citești pe stradă și multe alte informații destul de necesare pentru un șofer. Da, e confortabil, da, e bine de condus din punctul ăsta de vedere, de dotări și așa mai departe. Și aici mi s-a părut mie cel puțin interesant este faptul că, spre exemplu, dacă noi punem camerele, iată în felul următor ele se văd, asta e camera pe față, în momentul în care eu vreau să încep, de exemplu, să merg înainte, iată, facem iată așa, avem gestionarea de zone, punctele activate, imaginea camerei noi putem să-i facem mai contrast, mai puțin contrast, mai luminos și așa mai departe. Toate chestiile astea sunt în dotări. Iată aici, nouă ne arată, spre exemplu, unde este amplasat automobilul și cam în care parte o să te duci dacă întorci volanul. Dar putem observa că totodată se modifică și camera, adică camera merge mai în stânga sau mai în dreapta. Îi dau un drive, se mută deja pe camera din față, e la fel. Și aici nu prea am mai văzut la alte automobile, în momentul în care rotești volanul, se rotește și camera. Da, e fain, pentru mine e ceva nou, sper că și pentru voi, cel puțin pentru oamenii care lucrează mai mult prin oraș și au nevoie de parcare, asta într-adevăr ajută și într-adevăr e comod. Despre faptul că are autopilot, că menține în bandă, singur are cruzul adaptiv care accelerează și reduce din viteză în dependență de automobilul care stă în față, deja nici nu mai vorbesc. Panoul șoferului destul de informativ, aici noi putem să vedem și kilometri care avem posibil de parcurs cu combustibilul din rezervor și kilometri cu care noi putem să parcurgem cu bateria electrică. Despre toate astea o să vă vorbesc din mers, dar tot ce ține de salon, faptul că multimedia e bună, că se aude bine, că materialele sunt scumpe sau nu scumpe și așa mai departe, nu cred că contează prea mult. Vreau să menționez doar faptul că avem încărcare wireless a telefonului, în cazul nostru deja avem aici un telefon care se încarcă. Da, nu este cea mai rapidă, dar este, pur și simplu este. Proprietarul spune așa o chestie că, iată, zona aceasta are un material, e un fel de plastic, spunem așa, nu e mat. Și din cauza că el e mat, punând telefonul aici, în timpul drumului, la niște curbe sau așa, el nu zboară prin tot salonul. Și pentru dânsul, spre exemplu, asta e foarte confortabil. Cam asta e tot ce ține de interior. Dacă vreți să vă informați mai mult despre dotările care sunt pentru BMW X3, puteți să le vedeți pe site-ul oficial de la BMW Centru în Republica Moldova, iar la acest model, într-adevăr, sunt încă multe dotări, dar ele, practic, sunt posibile de găsit și la alte automobile, nu doar în varianta X3 care o avem astăzi. Automobilul poți să-l încarci acasă, la lucru, poate undeva într-o stație Ipeco. Sensul cel mai interesant ar fi că timpul de încărcare de la 0 la 100 a bateriei constituie dintre 3 și 8 ore. De ce? Deoarece priza suportă încărcarea fast și aici ar însemna că ar dura 3 ore și diferența ar fi nu doar de la puterea curentului care este dată, dar și de cablul care îl folosiți pentru încărcare. Cu toate acestea, vreau să menționez o chestie care de cele mai multe ori ne-mi place să o zic la automobile. Iată zona aceasta, BMW a vrut să fie un fel de, nu știu, să-i dea o leacă de agresivitate automobilului, crezând că astea sunt găuri de evacuare, adică a aerului sau de ventilare. Nu, pațani, nu e așa. Aici tot e astupat. Asta e design. BMW, bravo! N-am cuvinte. Concluzia ține după voi. Cum îi să conduci un BMW X3? Cu siguranță îți dă senzația de mașină confortabilă, dar totodată și un automobil care poate să-ți dă și o leacă de putere. Despre cât de puternic este el, cel puțin la testarea de 0-100, o să vedeți un pic mai târziu. Vreau să discutăm în primul rând despre concurență. Cine ar fi concurentul principal la acest model în linia de 35.000 de euro? Cu siguranță s-ar încadra Audi Q5, Mercedes GLC,
Da, ei sunt concurenții săi de bază. Se luptă destul de sever. Undeva posibil Mercedes-ul să fie mai scump. Mercedes-ul este un pic mai moale, mai confortabil la capitolul suspensii, însă BMW-ul e un pic mai dur, dar s-ar putea să fie un pic mai rapid ca putere. Și avem noi, la momentul actual, în motorizarea de 2.0 plug-in hibrid. Motorul de bază are o putere aproximativ de 186 de cai și puterea motorului electric constituie 109 sau 110 cai putere. Deci în combinație împreună ar fi aproximativ 290 de cai, da? Să aproximăm. Dacă se sunt ăștia 290 de cai sau nu, cu siguranță o să-i simțiți doar atunci când o să aveți nevoie de o depășire. Pentru că când mergi cu asemenea automobil, nu prea îți dorești să accelerezi brusc sau nu știu. De obicei când te urci în BMW, de fiecare dată cumva, cred că din memorie, vrei să apeși pe pedala de accelerare, să mergi mai rapid, să fii numărul 1. Dar în realitate, eu urcându-mă la volanul acestui crossover, cumva nu prea am dorința de a merge rapid. El, chiar dacă pe suspensii e un pic cam dur, în diferență de Mercedes, spre exemplu, sau de Audi, în schimb, cumva, confortul în scaune e destul de molicel și mie asta chiar îmi place într-un fel sau altul. Și ține de reglarea scaunelor. Pentru mine a fost extrem de straniu să văd un automobil atât de dotat să nu fie cu reglarea scaunelor electrice, dar manual. Deși BMW în general nu scoate la asemenea modele dotarea de reglarea scaunelor manual, nu știu. Dar dacă vrei să-ți pui o asemenea dotare, te duci la BMW Centru, îți cumperi dotarea electrică. Dacă nu mă greșesc, acolo sunt în jur de 3.000 de euro sau chiar 2.000. Dar nu știu dacă își merită bani, dacă merită să-ți schimbi dotarea asta pe electric. Spre exemplu, proprietarul, când a procurat acest automobil, i-a fost propusă și modelul cu reglarea electrică, dar diferența de bani era de vreo 3-4.000 de euro. Și el a zis că nu are niciun rost și deja a procurat acest automobil. Ce aș putea să mai spun din punct de vedere a unui șofer? Eu am senzația că BMW-ul în general este creat pentru șoferi și nu pentru pasageri. Pentru că șoferul aici este numărul 1. Pentru dânsul s-au făcut dotările de multimedia. El poate să schimbi absolut tot, cât din comenzile pe volan, cât din joystick-ul amplasat aici în dreapta jos, cât cu touch-ul, cât și cu semne și așa mai departe. Deci șoferul este persoana de bază într-un BMW X3. Și ține de dotările amplasate pe volan. Eu am vorbit mai devreme despre faptul că este un cruiz adaptiv, că are asistentul de volan, are autopilotul și distronicul care menține distanța până la automobilul din față. Pe lângă toate momentele astea de calcule și așa mai departe, evident că automobilul pus la baterie, adică pus la priză să se încarce, el încarcă doar 12 kW cât are scris în cartea tehnică și mai mult nu-ți consumă din curent. Deci el și-a încărcat, gata, timp noapte dacă l-ai lăsat la încărcat și-a luat energia necesară, gata, el mai mult nu o să-ți consume. Nu-i ca și cum telefoanele cele vechi care le-ai lăsat la încărcat pe noapte, el 100 s-a încărcat, scade 1%, iară se încarcă. Nu. În cazul cu BMW X3, cel puțin, asta nu se întâmplă așa. Într-adevăr, un consum destul de bun pentru un asemenea automobil, greu aș spune pentru 2000 de kilograme. Dacă mai ești încărcat cu oameni și plus bagajă, cred că te duci în 2 toane jumătate și cu un consum de 6 litri poți mai apeși pedala de accelerare și să mergi mai rapid. Eu consider că este un consum demn de respectat. Deci acum o să încercăm să facem măsurările de 0-100 în mai multe moduri.
Luând în vedere că avem și varianta Comfort, Eco Pro și Sport. Începem de la varianta Eco Pro. Să vedem și semnifică toată chestia asta. Deci 3, 2, 1, start! 100. Da, pe cartea tehnică este specificat aproximativ 6 și 1, dacă nu mă greșesc, până la 0-100, dar nu este specificat în ce regim anume. Eco Pro totuși este destinat mai mult pentru economie, să spunem așa, și nu pentru viteză. Dar mult mai interesant ar fi să vedem care ar fi rezultatele la compartimentul sport sau la modul sport. Dar până atunci mai avem modul confort. Să vedem dacă el se diferențiază mult în diferență de cel puțin Eco Pro. Acum o să încercăm în modul confort și aici eu cred că nu o să fie mari diferențe. Chiar dacă la mine pe panoul șoferului este reprezentat câți newtoni metru să folosesc la moment și câți kilowatt. Haideți să vedem. Deci 3, 2, 1, start. Dar totuși parcă îmi pare că confortul e mai agresiv decât Eco Pro. 100. Da, îmi pare că el e mai agresiv și mai rapid. Și Sport Plus. Să vedem dacă diferă mult de Sport. Deci 3, 2, 1, start. După senzații, parcă de sport standard nu se diferă prea mult. Da, e econom, da, e 2020, e crossover, e greu, undeva poate e dur, dotări sunt multe. Dacă merită azi, în 2024, să-ți cumperi așa mașină, Moldrive îți spune cu siguranță da. Însă, trebuie cu atenție să cauți prețurile, pentru că pe piață poți să găsești varianta de 32.000, care nu este la fel de dotată, este varianta de 38.000, care este deja cu panoramă și poate scaunele deja o să fie electrice. Până la urmă, este bun automobil sau nu? Concluzia îți aparține. Scrie-ne mai jos în comentarii dacă ți-a plăcut acest BMW X3, lasă un like, un subscribe și clopoțelul ca să vezi videoclipurile noastre în continuare. Noi îți mulțumim, pa, pa!